de viață, un mod de gândire, este un mod de reușită. Asta este important. Un mod de reușită. Oriunde te duci, găsești un director rocker, ăla îți rezolvă totul sau te lămurește în două cuvinte. Nu o ia pe stânga pe la dreapta, nu se scarpină cu stânga la dreapta și invers. Rockerii sunt, din punctul meu de vedere, nu doar o categorie de fani, o categorie de fani muzicali. Ei sunt o categorie socială. Și asta este foarte important. Un rocker, dacă te-ai dus ăla și a spus, am făcut chestia asta, aia să știi că poate sau nu poate, el dă totul să o ducă la bun sfârșit. Adică nu abandonează. De asta aș fi vrut să-mi pot duce munca mai departe într-o emisiune a mea. Să văd oamenii că pot să-i ajut să crească. Du-te mă la facultate. Du-te mă acolo și vii la Magdin și te dai artist. Nu contează. Da, du-te mă la facultate și fă-ți treaba.